Salutare tuturor, numele este Andrei și astăzi ne vom juca Minecraft. Stați să intrăm. Să intrăm pe Minecraft. Uite ce mai faceți. Toate bune și frumoase, a? Să vedem. Intrăm pe harta noastră, care este din episoadele anterioare. Harta noastră cea frumoasă. Întrebați cum am găsit diamante. Eu am minat, nu le-am văzut. Am ieșit afară, am intrat și le-am găsit. Și dacă este noroc să dau de obsidian. Obsidian. Ce căută eu acum? Știu ce am făcut. În episod... o schemera. Am făcut și un flint and stick. Schemera. Și am făcut niște mâncare. Și 8 bucăți de fier și 22 de diamante. Sunt și full diamond. Bun, să vedem. Bă, și vreau să dau de diamante și de redstone. Deci vreau să dau și de lapis. Unde văd lapis? Acolo. Văd lapisul. Văd mai multe diamante. De toate văd. Asta să-mi schimbi X-ray-ul. Vreau să găsească decât diamante, de diamant. Da, obsidian vreau. Fier, general, stone. Obsidian. Nu. Până un pic de pauză. Am revenit. Este probleme cu ploaia. M-a punat 10 fulgere. 10 fucking fulgere. 10 fulgere. M-a tunat. Nu vă închipuiți asta, dar știți ce am făcut? Am dat chipinul. Am murit de 10 ori. Niște zombi încăpățânați. Proști la cap. Chiar că proști. Ce am făcut? M-am zăpăcit. Dar ce mă, fraților, să-mi pun armura de așa. Îmi pun diamante. Ziceam că îmi pun diamante și am pus rot în flash. Nu voi filma mult.
Începem pe al doilea chest. Suntem pe al doilea chest, fraților. Să-l bag în chest. Au avut chestii. Și asta mă sperie. Da, nu-i bai. Am auzit că dacă ai skin-ul lui Steve, poți să vină Herobrine. Se uită dintr-un colț la tine. Și dacă bați 10 Ender Dragon, poți să vină. Așa mă știu că când dai. Am văzut aia cu skin-ul lui Steve de la YouTuber și aia cu dragonul mi-a spus-o Robert, prietenul meu. O să fac eu un live cu el. O să-l vedeți acolo pe Facebook. Apropo, vreau să-mi spuneți în comentarii să îmi pun facecam pe filmare, nu pe live, că știu. Pe live mi-am pus episodul 1 de live, care am filmat 1 minut. Am filmat. Și nu știam ce blegă eram. Live-ul se filmează de oră, mai mult. Se filmează decât vrei tu. Numai să fie mult. Să dau mai încet. Să dau pe Herobrine. Așa. Uite, fraților, eu sparg chestia aia de acolo. Ea se pune înapoi. Ce aia pe hartă. Vedeți și voi chestia aia neagră? Scuzați-mă, dar cred că nu mai am cuvinte. Liliac! Ce prost sunt! Apropo, mi-am băgat modul Invincibility. N-ajung cu banana. O să fac și un episod de roleplay, Minecraft roleplay, care instalez o mapă, una alta, nimic. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu este să dați like și subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!